Asta sunt trecută pe afiș. Și încă acum, invitată specială. Ce specială, într-adevăr. Nici recital nu fac, nici nu dansez, nici nu cânt și afară plouă. Nu pot. Dar să știți că a răzbit această piesă și datorită unei orchestrații extraordinare. Și cine credeți că a orchestrat-o? Sigur, Ionel Tudor. Dar am să cânt cu totul altceva. Marius Secu, tu mă auzi? Tu te uiți acum la mine? Te uiți. Vreau să-ți mulțumesc, fiindcă ai avut încredere în mine și mi-ai dat o melodie pe care eu, aici la Mamaia, am cântat-o și piesa a luat marele premiu. Această piesă este extraordinar de potrivită pentru zilele noastre. Eu am spus-o cea mai frumoasă piesă. Piesă care, pentru noi, oameni buni, omagiu pentru noi, fiindcă merităm să fim, să cântăm azi omenire.